un drum mai lung decât destinul, abia la capăt s-a evit seminul. O stea în plus pe epoleți și un pluton format din bravi băieți. Două perechi de cizme lustruite, oglindă tâmplelor încărunțite, cu pieptul deschis înainte, cu fruntea vorbesc cuvinte. Sunt cel care am fost și care am să fiu, sunt omul la post, soldat la chipiu, cu inima pe tera, cu sufletul în cer, cu mâna la chipiu vă raportez al țării ofițer. Nu în zadar vă cânte azi artiștii, își merită onorul polițiștii, îi împletește. De la toți care sunt cu noi, echipa sectorului 2. Sunteți o șefă serioasă, mereu veniți cu indicații, puteți să vă relaxați după ce tot rezolvați. Mereu sunteți la datorie, serviți țara cu mândrie, protejând cu demnitate drepturi, legi și libertate. Pentru noi sunteți exemplu, un om cu suflet bun și simplu. De dimineață până seară sunteți ca a doua mamă, așa spune domnul. Ne mai greșim, ne mai certați că suntem buni până la uitați. Dar nu faceți cu răutate, doriți buni să fim în toate. Azi, cu profundă recunoștință, ne închinăm în fața ta. Cât de departe n-om ajunge, de tine nu vom uita. Vă dorim tot binele din lume, să vă păstrați mărețul nume, împliniri profesionale și delicii personale. De la Domnul sănătate, de la copii bucurii, de la noi prosperitate, de la nepoți vidușii. Nu uitați că timp și iată nu de mai greșim. La mulți ani! Mi-a foarte, foarte emoționat. Vă mulțumesc foarte mult. Da, în deosebie la micuța de ocupă. Mersi. Vă mulțumesc din suflet pentru așa surpriză. Am fost tare emoționată de cuvintele care scris acolo. Mă regăț și eu prin trensele mai este de lucrat aleacă ca să și vă 100% la toate spuse. Vă mulțumesc foarte mult. Și ia ca astăzi eu m-am convins că am prieteni adevărați. Vă mulțumesc mult. Pe umeri ne te scade o onoare, de a zâmbi chiar și atunci când doare, de-a rezista când nu se mai rezistă, de-a lacrima ascuns într-o batistă. Sunt cel care am fost și care am să fiu, sunt omul la post, soldat la chipiu, cu inima pe tera, cu sufletul în cer, cu mâna la chipiu vă raportez al țării ofițer. Ai țării feciori, ai țării străjeri, se duc uneori acești ofițeri, se duc pe o vară, se duc pe...